Cu mine în direct. Uita nebunele de pulele lui Lambada din pizdă. Nu mai eu știu, fraiere, că sunt frasul. Nu cred că știi tu. Nu cred că știi tu mai bine. Uite pe aici. Nu cred că știi tu mai bine ca mine viața mea. Întreabă să-ți moară familia de nu întreb de Crețu, de la Alexandria. Băiatul lui companie, Dumnezeu să-l odihnească în pace. Era unchiul meu ăla, era băiat bun. Să-ți moară familia de nu întreb de Crețu. Poți pe aici? Uraganul. Da, frate, pe aici. De nu întreb de Crețu, de la Alexandria. De nu întreb pe Lambada, de Crețu. Dați-mă și Da, ăsta e drum. Mergi mai înainte pe intră mă în direct cu mine acum să-ți moară ce ai mai drag pe lumea asta, fetița aia ta, Anaisa, să moară. Dar nu intri cu mine în direct acum dacă ești mecher. Intră-mă cu mine în direct, bro. Ăsta de pulele, bă, care le-a luat Lambada în pizdă, brother. Intră cu mine în direct, bro. Da, asta e, frate. Bro, intră cu mine în direct cu fratele tău. Ești nebun la cap?